Bună! Sunt Gabriela Iftimie și vreau să-ți arăt o casă în care poți avea o viață liniștită și plină de bucurii. Curtea are 650 de metri pătrați și e plină de pomi fructiferi și flori. Casa e așezată într-un colț, ceea ce lasă mult spațiu liber pentru joacă, grătare, prietenii sau seri relaxante în aer liber. În plus, ai și garaj, și loc de parcare și magazie. Foarte practice. Întâi îți arăt bucătăria, care este foarte luminoasă și de unde poți vedea și un apus extraordinar. Livingul e mare, primitor și luminos. Tot aici la parter avem și un dormitor, dressing și cu baie. Sus te așteaptă 3 camere, pot fi folosite atât ca și dormitoare cât și ca birouri, plus o baie. Ai și un bec mare, numai bun pentru murături, dulcețe, vinuri. Ai o cameră tehnică, ai garaj, ai încă 2 camere pentru depozitare, una la etaj și una la parter. Toate sunt gândite să-ți facă viața mai ușoară. Casa are 171 de metri pătrați pentru locuit și încă peste 85 de metri pătrați pentru garaj, bec și spații de depozitare. E construită în 2011 și renovată recent, aproximativ în urmă cu 2 ani de zile, așa că te poți muta imediat și fără griji. Dacă îți dorești o casă primitoare, o grădină mare, aer de vacanță, chiar în Iași, te rog frumos, sună-mă și vină să o vezi. S-ar putea să fie chiar ceea ce cauți.